Salutare, dragi prieteni! Am văzut niște știri foarte interesante, între care una pe pagina lui Anatol Șelaru, care spune că în anumite regiuni din Rusia se încearcă legalizarea pedofiliei. Și m-am pus întrebarea cum Dumnezeu este posibil acest lucru. Iată cum. Guvernatorul regiunii Oriol a declarat că va plăti câte 1100 de euro elevelor care vor rămâne însărcinate. Șelaru mai spune, e mare lipsă de carne de tun, înțelepciunea rusească în toată splendoarea ei. O să vă încarc acest link în comentarii ca să vedeți că nu umblu cu fake news-uri. Deci, Anatol Șelaru, pentru cei care nu știați, a fost ministrul apărării în Republica Moldova și este unul dintre oamenii care l-a deconspirat pe George Simion, că ar fi în legături cu agenți FSB. De-aia și Republica Moldova și Ucraina au interdicție pentru acest om, candidat la președinția României, atenție, care a trecut de filtrul CCR, liniștit, om care dacă iese președinte a României, va avea interdicție de a intra în Republica Moldova și în Ucraina. Nu știu cum s-au gândit cei din CCR să lase un astfel de om asupra căruia planează niște suspiciuni atât de mari și cu relații atât de proaste în exterior. Da, mă rog. Mai este o treabă foarte interesantă, o treabă pe care mulți uită să o spună, dar Teodor Paleologul spune în felul următor. Eu cred că alegerea unui personaj precum Călin Georgescu sau George Simion sau cine o fi justifică o dezangajare occidentală în România. Adică l-ați ales pe ăsta? Haideți, treceți în sfera de influență a Rusiei. A zice că sprijinul pe care l-au manifestat J.D. Vance și Elon Musk pentru Călin Georgescu e de natură să ne pună pe gânduri, pentru că este de fapt o manieră de a se descotorosi de România. O manieră a Statelor Unite ale Americii de a se descotorosi de România. Gata, treceți în zona rusă, în felul ăsta, dacă vă faceți cu mâna voastră, nu ne mai acuzați pe noi de nimic. Deci, mare atenție la neatenție că mai sunt alegeri și în luna mai. 2 runde de alegeri. Și dacă apare un personaj dubios cu suspiciune asupra lui, precum George Simion, Statele Unite ale Americii, așa cum au anulat visa waiver-ul, poate să anuleze și prezența militară la bazele NATO de la Mihail Cogălnicianu și de la Deveselu. Așa că, mare atenție la neatenție. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: statul major ucrainean calculează pierderile inamice de la lovitura aerodromului Engels 2. Rusia pierde 96 de rachete de croazieră. Zelensky spune: Ucraina controlează situația din Marea Neagră, flota rusă este la fund. Keith Kellogg spune: Rusia nu va părăsi teritoriile ucrainene ocupate, dar de jure nu sunt ale ei. Discutăm și despre summitul din Franța, în timp ce Macron vorbește despre construirea apărării Europei, Ucraina așteaptă rezultate reale și la final vă prezint, așa cum știți, cum o fac de obicei, hărțile Institutului pentru Studiul Războiului și a analiștilor de la Deep State. Statul major ucrainean calculează pierderile rusești de la lovitura aerodromului Engels 2. Rusia pierde 96 de rachete de croazieră. Ca urmare a loviturii forțelor de apărare ucrainene asupra aerodromului
militar rusesc Engels din 20 martie, așa cum vi l-am prezentat acum o săptămână. Rușii au pierdut 96 de rachete de croazieră lansate din aer. Conform informațiilor actualizate, ca urmare a loviturii forțelor de apărare ucrainene asupra aerodromului Engels 2 din 20 martie, așa cum vă spuneam, rușii au pierdut 96 de rachete de croazieră lansate din aer, în special ca urmare a unei detonări secundare. Conform estimărilor militare ucrainene, armele specificate au fost concepute pentru a efectua 3 lovituri cu rachete în perioada martie-aprilie acestui an. În plus, loviturile asupra locurilor de stocare a combustibilului pentru aviație au dus la distrugerea unor rezerve semnificative, ceea ce afectează negativ capacitatea agresorului rus de a sprijini operațiunile de luptă. Mergem mai departe cu o știre foarte interesantă. Zelenski spune: Ucraina controlează situația din Marea Neagră, flota rusă este la fund. Zelenski a spus că Ucraina controlează situația în Marea Neagră și respinge posibilitatea ca Rusia să preia controlul asupra coridorului comercial. Într-un interviu pentru Eurovision News, acesta spune: ei nu au controlat de multă vreme coridorul din Marea Neagră, luptăm pentru asta, pentru că este un pas către încheierea războiului. Controlăm situația din Marea Neagră, partea lor a flotei din Marea Neagră este pe fund sau sunt ascunse. Asta se întâmplă astăzi. Sunt gata să cad de acord cu încetarea focului pe energie și în Marea Neagră. Cu toate acestea, potrivit lui Zelenski, Rusia încearcă să preia controlul asupra coridorului alimentar, lucru pe care Ucraina nu îl va permite. În general, eram pregătiți pentru o încetare completă a focului, vor doar să preia controlul asupra coridorului alimentar. Nu vor reuși, suntem absolut siguri de asta. Mergem mai departe. Keith Kellogg spune că Rusia nu va părăsi teritoriile ocupate, dar de jure nu sunt ale ei. Trimisul special al președintelui american, Donald Trump, Keith Kellogg, a declarat că Rusia nu va renunța la controlul asupra teritoriilor ocupate ale Ucrainei din punct de vedere legal. Nu fac parte, totuși, din Federația Rusă, spune acesta. Acest lucru creează o situație dificilă care va necesita negocieri suplimentare, a spus acesta într-un interviu pentru Fox News. Potrivit lui Kellogg, Rusia controlează efectiv întreaga regiune Lugansk, dar numai părți din regiunile Donetsk, Zaporojie și Herson. Se pune întrebarea cum va arăta această situație în viitor. Care sunt realizările teritoriale reale? A subliniat Kellogg. El a mai subliniat că orice opțiune de soluționare a războiului este important să se facă distincția între controlul de facto și cel de drept. Federația Rusă este prezentă fizic și în teritoriile capturate și nu intenționează să le părăsească, dar legal aceste terenuri rămân parte din Ucraina. Și acum mergem la pierderile rusești pentru ziua 1128 a războiului, la data de 27 martie. Rușii au pierdut, atenție, o cifră record de 1670 de militari și au acumulat până acum pierderi imense de 908.890 de militari în cei 3 ani și ceva de război. Rușii au mai pierdut în ultimele 24 de ore 8 tancuri, 16 vehicule blindate de luptă, 58 de sisteme de artilerie, 2 lansatoare de rachete și un sistem antiaerian. Și vedeți aici întreaga listă a pierderilor rusești pentru ultimele 24 de ore. Mergem la o știre foarte interesantă. În timp ce Macron vorbește despre construirea apărării Europei, Ucraina așteaptă rezultate reale. În timp ce președintele francez Emmanuel Macron găzduiește un alt summit centrat pe Ucraina la Paris, astăzi, 27 martie, unde va participa, așa cum știm, și președintele interimar
al României, Ilie Bolojan. Întrebarea principală rămâne deschisă: pot Europa sau Franța, ca unul dintre liderii săi, să mențină Kievul pe linia de plutire când SUA iese, dacă SUA va ieși din peisaj? Adresându-se națiunii pe 5 martie, președintele francez Macron a spus că Franța și Europa trebuie să se regăsească și să se pregătească să facă față amenințărilor rusești fără sprijinul SUA. Confruntat cu această lume a pericolului, a rămâne spectator ar fi o nebunie, a spus președintele francez. Pe 26 martie, Macron a anunțat un nou pachet de ajutor pentru Ucraina în valoare de 2 miliarde de euro. Trebuie să continuăm să oferim sprijin imediat Ucrainei. Este necesar pentru a menține rezistența, a spus Macron, stând lângă președintele Zelensky la Palatul Elysee. Pachetul a inclus rachete antitank, sisteme de apărare aeriană, rachete pentru avioanele de luptă Mirage 2000, vehicule blindate, muniție și alte ajutoare, a mai spus Macron. Liderul francez s-a străduit să plaseze Franța în vârful suliței în speranța de a conduce apărarea Europei. Cu toate acestea, așa cum stau lucrurile acum, valuri de eforturi diplomatice ale lui Macron încă nu au dat rezultate, continentul neputând să elaboreze un plan concret de rearmare, menținerea păcii în Ucraina și o poziție unificată față de Statele Unite ale Americii, care sunt din ce în ce mai agresive. Și aveți aici întreg articolul, o să vă las un link în comentarii pentru cei care doriți să aprofundați acest articol foarte, foarte interesant. Astăzi vor avea loc, așa cum știm, întâlniri cu președinții statelor Uniunii Europene și o să vedem și declarațiile domnului Ilie Bolojan din această zonă. Așa cum se observă din hartă, în ultimele 24 de ore, rușii, o să fim foarte atenți în această zonă de sud, că am văzut că au început să, iată, în această zonă, vedem mai bine, la nord de Velica Novosilca se vede această bucată în care rușii au reușit să avanseze în ultimele 24 de ore. Este vorba despre o fâșie foarte mică de 2 km pe maxim jumătate de kilometru, deci undeva la 1 km pătrat au reușit rușii să captureze în această zonă. În zonele de la nord de Pokrovsk, să vedem aici, da, să observăm dacă au fost mișcări esențiale și vedem că da, iată, ucrainenii reușesc o contraofensivă la Pokrovsk și mai ales în partea de nord, la nord de Kotiane. O să intrăm în detaliu să vedem această hartă, pentru că mi se pare foarte interesant. Au recapturat acest sat, această localitate și, așa cum vedem în ultimele 24 de ore, au eliberat Kotiane, ucrainenii, armata ucraineană a eliberat Kotiane de sub influența rusească. Mai vedem că ucrainenii au reușit contraofensivă și la Pișane, așa cum se poate observa. Și asta este o veste foarte, foarte bună, pentru că, așa cum se vede din imagine, au început să împingă, armata ucraineană a început să împingă armata rusă și din, așa cum se observă, aici eram în 25-26 și în zona de sud a Pokrovskului. Și ne așteptăm în următoarele zile să vedem dacă contraofensiva ucraineană va fi de succes și vor reuși să-i împingă din această zonă a Pokrovskului pe ruși. Mergem mai departe în zona Toretskului, unde vedem că sunt bătălii intense, dar frontul în acest moment, așa cum se poate observa, rămâne un front stabil în ultimele 48 de ore. Mai la nord, spre Chasov Iar, fronturile rămân în aceeași stare. Aici observăm la Ivanivka, la nord și la sud de Ivanivka, că rușii au reușit să
cucerească aceste două hălci de pământ, care nu sunt foarte mari, dar este un avans rusesc, așa cum se poate observa. Și mai departe, dacă mergem spre nord, în zona de nord, foarte multe lucruri interesante, importante, nu s-au întâmplat. Vedem și Vovceanscu aici, care este în acest moment, frontul este în stagnare. Bun, la Belgorod, deocamdată nu vedem nici o mișcare pe harta analiștilor de la Deep State. În schimb, pe hărțile institutului, așa cum vom vedea mai târziu, există foarte multe diferențe. Și vedem că în ultimele 24 de ore, la Kursk, frontul a rămas, așa cum se poate observa, stabil. Mergem mai departe cu evaluarea campaniei ofensivei rusești din 26 martie în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului. Și aici principalele știri sunt detaliile acordurilor de încetare a focului privind loviturile asupra energiei și operațiunile militare maritime din Marea Neagră, la care oficialii americani, ucraineni și ruși au ajuns la 24 și 25 martie, rămân încă neclare. Rusia și Ucraina au făcut schimb de acuzații de lovituri și încălcări ale încetării focului, deși condițiile de încetare a focului rămân încă neclare, așa cum vă spuneam. Oficialii ruși au respins în mod explicit sugestia recentă a președintelui american Donald Trump că Statele Unite ar putea fi implicate în operarea centralei nucleare Zaporojie ocupată de ruși. Pentru că rușii nu sunt de acord cu așa ceva, numai că Donald Krasnov Trump nu vrea să înțeleagă pur și simplu acest lucru. Uniunea Europeană va menține probabil sancțiuni împotriva Rusiei ca precondiții pentru o încetare temporară a focului cu Ucraina în Marea Neagră. Și ieri am văzut foarte bine cum rușii au reușit din partea americană să obțină anularea sancțiunilor economice pe anumite părți, mai ales pe partea de agricultură, a băncii din agricultură, ceea ce nu este un lucru foarte bun, pentru că rușii vor profita la maxim dacă acest lucru se va întâmpla. Aici avem hărțile Institutului pentru Studiul Războiului pentru 26 martie. Aici este Kurskul. Aici este Belgorodul, care, iată, Belgorodul au reușit, așa cum se poate vedea în aceste hărți, în direcția Belgorod. Ucrainenii, au reușit să stabilizeze acest front și să reușească să țină un front de-a lungul liniei undeva la 10-15 km, cu o profunzime de până la 2 km jumate, 3 km, așa cum se vede de aici, din această scară, da? În regiunea Belgorod. Un lucru foarte bun, care se întâmplă acum în Belgorod și în Pokrovsk, unde ucrainenii au câștiguri. Aici avem harta Luganskului, regiunea Donetsk. Aici este Toretskul, care deocamdată rămâne foarte disputat. Încă ucrainenii n-au reușit să încercuiască pe ruși la Toretsk. Pokrovskul, unde, așa cum se vede, și cei de la Institutul pentru Studiul Războiului ne arată evoluții ale contraatacului ucrainean. Velika Novosilka, Zaporojie și avem zone mai puțin disputate, Herson. Și cu această știre doresc să închei materialul nostru de astăzi. Iar dacă ați găsit informații utile, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!